să facem orice, să dăm din roți. După cum știți, sportul nostru nu conține foarte multă socializare, pentru că în general nu vorbești cu prea mulți oameni decât cu mecanicii tăi, că altfel ceilalți zic că te uiți la ei la mașini să vezi ce și-au pus. Iată. A fost foarte. Duță l-ai văzut acolo? Duța n-a luat-o încolo, a luat-o în partea cealaltă. Cum adică? Spre Buzău. De ce? Ca să caute pleșcoiul. Pleșcoiul cu cârnatul de da. Pleșcoi? Da. Serios? Da, în zona aia el se păstrează cel mai bine rețetele celebrilor cârnați de pleșcoi. Domnul Duță, bună dimineața! Adevăr grește colegul Dani? Să trăiți dumneavoastră, domnul Răzvan are perfectă dreptate. Ieri am fost pe bucătărie turcească, astăzi am redevenit haiduc și am încercat să o conving pe domnișoara să ne spună și nouă celebra rețeta a cârnaților de pleșcoi și am spus haiduc pentru că se pare că de fapt sunt multe legende. Una, o legendă spune că haiduci erau prin zonă, mai luau câteva oi și ca să se păstreze bine carnea făceau pastramă și cârnați. Acum nu știu dacă este așa, dar cu siguranță eu încerc astăzi să aflu. Am mai fost odată, n-am avut noroc, măcar astăzi poate am noroc. O să-l salutăm pe domnul Gabi Ilie. Să trăiți, bună dimineața, bună dimineața și bine v-am regăsit. Măcar astăzi am vreo șansă să aflu rețeta celebrilor cârnați de pleșcoi. Domnule, cred că aveți posibilitatea să aflați cât de cât din ea ceva. Pentru că asta este o rețetă protejată momentan și nu putem divulga chiar așa de... Păi nu ne-am prieteni, mă înțeleg că dumneavoastră aveți rețeta de la bunici, adică e da, o tradiție de familie. De cât timp vă ocupați cu treaba aceasta? Păi vă dați seama, părinții noștri se ocupă de foarte mulți ani, ei din păcate nu mai sunt, am preluat-o noi fiind mai tineri. Și vedem aici celebrii cârnați de pleșcoi care neapărat trebuie să conțină carne de oaie. Carne de oaie și de vită. Carne de oaie și de vită. Usturoi, cimbru, ardei iute, carne, și sare. Carne are un gust special pentru, spuneați, de sare, nu? Oile pasc în această zonă unde pământul este mai sărat și de acolo, adică eu am mai aflat câte ceva, m-am informat. Da, este adevărat din cauza zonei vulcanilor noroioși, care este altfel de sol față de într-alte zone. Am văzut acolo că pe lângă celebrii cârnați ați mai pus câte ceva. Ce avem acolo care arată foarte bine? Aici avem un porc dezosat coblajar de lemn de fag. Lemn de fag. Cât durează procedeul acesta? Cât timp se afumă? Cât timp stă la afumat? Domnule, vreau să vă spun drept? Eu da? Da, undeva la vreo 12 ore stă după ce se afumă cu lemn. Toate produsele care le vedeți aici sunt afumate cu lemn de fag. Rămâne un monton de jar, după care se bagă acolo și se scoate a doua zi dimineața. Și îl găsim în postura asta. Și acolo în spate avem tot aceeași compoziție ca la cârnații de pleșcoi, dar aceștia sunt uscați? Da, sunt cârnați uscați, aceiași cârnați de pleșcoi care sunt semi-afumați, sunt proaspeți și cârnații uscați. Auziți deasupra aici că nu prea pot eu să ajung. Ce aveți deasupra aici? Că aici sunt niște produse mai delicate, așa, care, de exemplu, ăsta este un babic făcut din vită și porc, foarte condimentat, care îl mănâncă cunoscătorii. Da. A, când a fost ultima dată, știu că mi-a cerut domnul Dani ceva să-i aduc, înseamnă că el a mai fost prin zonă pe aici, a gustat că mi-a ceva de condimentat. Da, Domnul Dani se ocupă și cu motoarele astea, motocicletele, cumva, că parcă l-am văzut prin zonă. V-a deranjat oițele când pășteau, a trecut cu motorul și a avut gălăgie? Cam mare zgomot. Cam mare zgomot, am înțeles că l-a alergat un urs odată, cred că a scăpat bine. Alte produse, erați foarte mândru pentru că ați reușit să obțineți un atestat despre ce este vorba, ca să vă recunoască lumea, să știe că sunteți din pleșcoi. Cam am mâncat brânză de Sibiu, dar erau din altă domnule, parte. Aici produsele sunt naturale și tradiționale de pleșcoi. De exemplu, cârnații de pleșcoi mai nou sunt indicație geografică protejată. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că nimeni în România și Europa nu mai au voie să folosească denumirea de cârnați de pleșcoi, doar care se află în area protejată geografică. Vedeți aici pe această etichetă, este un IGP. Eu am înțeles că e Inspectoratul General al Poliției. Da, la dumneavoastră, la București. La noi înseamnă zonă, indicație geografică protejată acest IGP. Și asta este bine pentru dumneavoastră? Sperăm că da. Mai avem foarte mult de luptat în piață, că sunt foarte mulți care folosesc această denumire și care nici nu știu unde e pleșcoiul pe hartă. Dar ușor, ușor sper că o să o rezolvăm. Aici ce mai vedem? Că nici nu știu nici care păi să încerc ce astăzi. Să vedem aici? Dar nu știu dacă v-ar place o fleică de porc afumată. Nu știu.
Cred că ar fi și asta, fiartă, o gușă de porc fiartă condimentată, o pastramă de vită, pastramă de oaie, o pulpă din condimentată de porc. Auziți, aici este destul de răcoare, am înțeles că aveți două aparate de aer condiționat, că mi-e puțin cam frică, ca să reziste, nu? Ele da, oricum rezistă, da, da, nu? Cam cât se pot păstra cârnații de pleșcoi? Cum îi păstrăm în frigider? Că unii sunt afumați, unii sunt... și ar trebui să reziste. Da, da, ei rezistă, dar nu atât de mult cât rezistă un produs care e făcut cu aditivi și alte industrii, aditivi, coloranți și aici v-am spus, conține carnea de oaie de vită, conține sare, cimbru, usturoi, ardei iute. Am înțeles. Cam asta. Nu prea multe, decât că trebuie să știi cum să le pui. Deci n-am aflat rețeta nici astăzi, vă mulțumesc din suflet. Dar cum, domnule, v-am spus-o, vă puteți lua. Vă mai trebuie doar mațele de oaie și vă puteți lua de cărnați. Mie mi se mai spune mațe frite, dar nu știu de ce. Vă mulțumesc din suflet. Domnul Răzvan, domnul Dan, eu rămân în zonă pentru că puțin mai târziu am aflat aici că există un mini sat din Cob. Cobul este o compoziție din lut, paie, cum se făcea, cum se construiau înainte casele. Deci mai rămân prin zonă și o să totuși o să gust ceva ca să nu fiu mațe fripte cum sunt de obicei. O zi frumoasă, ne vedem puțin mai târziu. Haideți, domnul Vorug, frumos, măcar la pachet dacă nu vreți să-mi spuneți rețeta. Mulțumim, domnul Duță, tot mai specializat în zona asta gastronomică. E foarte fiertă. Food blogger, ieri a fost cu bucătărie turcească. Ceva afumată. Marinica, afumat să fie. Da? Sunteți un babic, pe genul. Un babic din știi foarte bine, prietenii noștri de la Buzău, având mai multe surse de cârnați de pleșcoi, fiecare dintre ei zice că sursa lui e aia originală. Păi tu ne luăm de trei case mai încolo. Nu știe Brenea Costică să fac, și cum face Nea Mitică. Vânzătorul te tratează mai brutal, cu atât este mai autentic. Da. Adică nu, ați venit cu programare? N-avem, că n-am știut că facem grătar. E, atunci săptămâna viitoare. Imediat zici, bă, n-are mult, nu face mult. Înseamnă că este autentic. Da. Vreau și eu 4 kg, îți dau 2. Cum, domnule, dacă vrei 4 kg, îți dă 2. Zi mersi că ți-a dat 2. Fă o cruce mare și zi, Doamne... Ăla e autentic. Da. Mi se pare interesant și să menții rețeta la secret, să o ții la secret și să realizez că produsele astea naturale vor reveni la modă. Știi că acum 20 de ani mâncam toți parizeri, că așa am văzut în reclamele de la nemți. Da. Și cremvuști din soia. La țară există celebrul cetățean, nu sunt mulți, care vine să-ți dea gustul la mâncare la nuntă. Deci tu ai 3-4 doamne care fierb, care pun, care toacă, dar trebuie să vină... Da, și un anume măcelar să taie... Bineînțeles, nu tai tu de capută. Tu îl înjunghii, îl ridici pe așa păi și ăla... trebuie să vină... Deci știi cum face ăla jumării? Păi cum? Păi n-ai, nu există. Dar să știi că același lucru se întâmplă și la noi, Răzvane, la evenimente, de exemplu. Ce? O să lucrez cu orice măcelar, aha, dar dacă nu, îi chem pe Răzvan și Dani, parcă nu e evenimentul. Bravo, bravo, bravo. Ce au dedus colegii mei din ce ai povestit? Că te văd în temă. Faci nunta la țară, la cort? No. Ce? Faci numai tu, Mireasa, nu vine. Dai seama că dacă mergem frumos la Cigvani la tine, facem acolo un cort. Am să mă folosesc de The Fifth Amendment. Să nu spui nimic că orice, da, poate fi folosit în... Bravo, bravo. O, de-abia aștept să scriu din crenguțe de brad, bine ați venit. Dar nu te cheamă nimeni, ce vrei să... unde? Dar stai că noi ne-am liniștit, nu-i așa, pubere, noi îți facem... Facem noi nunta ta, unde tu nu o să vii, că nu ne chem la nunta ta și atunci ne facem, nu? Petrecerea noastră. Frumos, cu... Dans în cizme, cu ce? Știm, știm. Cu aperitive, chifteluțe, știm, cu știm. Roșii umplute cu brânză, cu ardei umpluți cu brânză, cu măsline, din alea bune, nu de la capra. Facem frumos de tot, cu lăutari, cu hârtie creponată, uite așa îți fac niște ghirlande. Scriu acolo, trăiască miri, proaspeți căsătoriți, îți scriu pe... Da. Să nu-l chem Ramona pe Răzvan la nici la a doua, nici la a treia, nici. Sau la cât ai ești tu? Ar fi a treia. Nu-l chema, că îți lasă banii, chipurile, undeva, tu nu o să-i găsești și peste luni de zile să scoate ochii. După care îți zice cum am mai zis în echipă, bă, dar nu-i de ajuns că am venit eu, pentru și cât cost eu la un eveniment, ce vrei să pun și-l aplic? De-aia nu-l chem, că mi-e sigur îmi zice că mă costă dublu. S-a întâmplat ceva?
Nu, nu, îi stă foarte bine. Mă arde aici cu privire și nu știam de ce. Nu, mă uitam la... Da, cum ar fi să mă duc brunzat doar pe partea stângă la mare? Lasă-mă în pace. Uh-huh. Deci nu te-ai calificat. Las. Mai lasă și pe alții. Bianca este la Horoscop, ne spune...